Deci cât zicea femeia că avea... Ea pensie 1500, cât 1500, 1 lei. Deci cu 1500, 1400 era 1 lei. Un carton de ouă era 3200. Aici este farmacia, unde se vede că e o coadă și e printre puținele farmacii pe care le-am găsit. Intră în farmacie și o să vezi, o experiență în sine, nu au nimic. Nu vine să cred, deci eu nu cred că am văzut un loc ăsta în viața mea, Da. nu-mi dau seama. Foarte mulți oameni sărmani, nu, frate, și... Mamă, îmi vine să plâng, efectiv. Da, e grav, e grav. Ne-am zis că nu am acum face, nu e problemă, nu e problemă. Efectiv apreciase că vrusese să-i dăm. Și asta e și recomandarea noastră dacă ajungeți pe aici. Nu schimbați mai mult, pentru că s-ar putea ca de la o zi la alta, odată cursul să se modifice destul de mult, dar avem o problemă. Suntem deshidratați. Și din păcate nu găsim să cumpărăm Am apă. fost la magazin, puteai să cumperi bere, rom și alte chestii, dar apă nu. Ia uitați ce taxi a venit să ne ia. A venit autobuzul colectiv. Deci cu mașinuța asta o să mergem până în Havana. Ia uitați-vă cu ce Chevrolet din 1976. 1956. 56. 1956. Uitați-vă aici. Ce nebunie. Havana. Sunt foarte nostalgică, sincer. Îmi vine Scoate să limba. plâng. Cred că plâng. Plângi. O să plângi și eu cu limba. Și l-a lăsat și pe Twitter pe micuțul cățeluș cum stă acolo. Da. Îl văd. Eu sunt prietenii aici, Da. familia la care am stat. E cam Muzica, complicată totul. plecarea. Într-adevăr. A few moments later. Domnul nostru a făcut aici, s-a rupt cureaua. Ești la transmision de aer condiționer? Aha, aha. Ah, deci uite mă, are curea de rezervă la el, mă. Are salopete, service ambulant. Asta înseamnă să fii un profesionist, bă, frate. Deci vedeți, omul fac, a detectat că i s-a rupt cureaua de transmisie. S-a dus acolo frumos și a luat salopeta, a băgat cheia. Il motor è originale o? No, No, è un motor es un motor italiano, Fiat Iveco. Fiat Iveco. Ah, mamma mia, ok. Fiat Iveco di quanto? 4 cilindros. 4 cilindro e capacità? 2000, 3000 capacità? 3000. 3000. 3000 diesel. Ajá. Deci cam asta e, motor de Iveco, 3000 cm fără turbo, simplu. Da, uite, dar arată foarte mișto. Atenție și cum arată mânerele, da? Uitați, mânerele din lemn, frumos. Aici e loc și de bagaje. Iar la ei pe autostradă e cam atât de liber pentru că nu se circulă pe aici. Adică e poliție foarte multă și cum era pe la noi. Uite, oamenii merg pe autostradă, cu număr, fără număr, cu sos, fără sos, nu știu exact care e treaba. Da, nu e nimic. Da, și... Da. Și-a scos ceasul de la mână, care are ceas din la, ai văzut Goldeanu. Și-a scos ceasul de la mână și-a scos șalopățica. Și... Da, super autentic totul. Asta vorbeam și cu Iasmin, că dacă nu pățeam așa ceva, era degeaba. Adică noi ăștia suntem pasageri din mașină. Suntem ceva pasageri, adică în mașinuța asta. Ia uitați ce trece și pe contrasens. Ai tot timpul din lume să te uiți la tot ce se întâmplă, că vorba aia, trec puține mașini și poți să le admiri. Și evident și un camion care transportă trestie de zahăr, ce poate să transporte pe aici. Că vorba aia, cam asta e producția locală. I-a dat drumul pentru... A mai venit și un coleg de-al lui care este tot cu un Chevrolet din acesta. Vedeți că e același model de mașină. Ia uitați ce frumos e. S-a oprit să vadă dacă are nevoie de piese sau ceva ca să poată să-i dea în caz de nevoie. Am ieșit pe aici pe străzile din Havana să mergem să mâncăm ceva. Da, e totală treaba. Hola, buenas. Și ne bucurăm de atmosfera, așa cum e. Buenas.
Da, e multă lume pe stradă. Și toată lumea ne privește. Îți dai seama că suntem direct ceva nou. Ce tari sunt și mașinile. Oamenii pare că sunt oricum din alt film. Dar asta e treaba să... Stai așa. Ăsta e Ferrari. Uite, are logo-ul de la Ferrari. Total. Deci cam așa arată Havana la picior. Deci noi am intrat în niște cartiere aici, unde Iasmin, în centru, da, suntem în centru, pardon, care arată ca niște cartiere unde Iasmin mi-a spus că este super sigur, dar în orice... N-arată așa. N-arată așa, dar noi ne comportăm ca și cum este totul super sigur. Oricum e fabulos peste tot, e muzică non-stop la toate întreprizele astea. Efectiv, oamenii și uite și domnul ăsta cum fumează trabucul pe jos pe aici, deci am ajuns acum, vedem și noi avem un taste of Havana așa pe ziua. Hai de cap, mă zici că ești în platou de film, uite-te cum apare și mașina asta, oamenii ăștia, totul este incredibil. Tare rău cum arată. Acum o să intrăm pe alte străduțe, unde la prima pe stânga, practic, acolo este locul unde vrem să ajungem. Clădirile arată destul de bine, per total așa. Într-adevăr, e destul de mizerie peste tot, dar asta nu ne incomodează. Ia uite mă frate, frizerie, fii atentă că dacă întreb aici cât costa un tuns, mai ia capul. Și te fac să zică că e $1. Că e $1, da? Si? Că e ceva ultra lejer, da? Ia uzi, muzică, direct. Da, aici e. Deci asta este strada cu restaurantele chinezești. Hai să ne întoarcem la ăla, care era primul din capăt, că era cel mai ocupat, da? Adică erau cei mai mulți oameni. Da, deci noi avem o strategie în general, pe unde mergem să mâncăm trebuie să fie oameni. Dacă e cum aici, vezi, Iasmin pe ăsta de pe partea stângă, dar nu e nimeni, nu. Dar dacă e cum e aici, ne interesează. Hai să vedem care e treaba. Cât timp Iasmin face comanda, eu vreau să mă mai plimb un pic pe străzi pe aici, pentru că e prea multă zarvă. Uite, omul ăsta vrea să ceva de mâncare și i-a dat și celălalt om al străzii, adică al străzii, unui om, unui compatriot, i-a dat de mâncare. Și eu auzeam muzică pe aici și vreau să văd de unde vine. Mai devreme un cumătru a scos boxa pe stradă și dă cu ea. Dă tare cu muzica să meargă la toată lumea. Copiii dansează, oamenii dansează, toată lumea e pe un vibe bun, se lasă și un apus imediat. Și cam așa arată lucrurile pe aici, în Havana. Incredibil, incredibil. Aici am lăsat-o pe Iasmin la masă, am vrut un pic să văd de unde venea, mă, frate, muzica, e incredibil. Deci nu se supăra nimeni, omul era cu boxa aia dată, ați văzut, la maxim, lumea petrecea pe stradă, lumea trecea efectiv pe stradă și a dus o parte dintre ei s-a apucat să și danseze. Cum? Pare că a fost turnată în grabă. O bere turnată la mișto. Total, total. Am constatat că aici servirea presupune că ți se arată practic cum se face. Îți spune de sus să se uca acidul bine, după care ți arată, vezi, ți-am arătat cum se pune în sfert, restul te descurci. Total, total. O altă chestie pe care e bine să o aveți în vedere, evident, nu există Wi-Fi la restaurant, adică mâine o să mergem să căutăm niște cartele, să vedem ce găsim, e destul de dificil, deci, cum spuneam, dacă postăm mai rar sau nu facem... Ai camera ca să te timp. Da, exact, cu camera mă ocup timpul, adică am devenit super offliner, am început să mă uit în telefon, să fac curat pe galerie, am descoperit noi funcții ale telefonului, e foarte interesant ce poți să faci cu telefonul când n-ai net. E practic revii la normal. Iasmin și-a uitat microfonul acasă astăzi, deci dacă mai spui chestii, pantomimă sau... Se foame? Am crezut că zici și tu să dea oamenii subscribe și like dacă le place ce se... Da, am înțeles. Păi interes. Păi interes. Ați văzut ce nebunie a fost și cu mașina, s-a stricat astăzi mașina pe drum, am asistat la un moment epocal în care domnul șofer și-a scos costumația de Ghostbuster, s-a echipat rapid și a reparat mașina aia de zici că era... El zici că o crease, practic. Era inventatorul mașinii, a știut direct cum să acționeze. O zi absolut banală în care am plecat dintr-un oraș ca să ajungem într-altul și s-au întâmplat atât de multe lucruri și se pot întâmpla multe, asta vorbeam și cu Iasmin, dacă ieșim pe aici pe stradă,
că suntem foarte obosiți, că azi noapte cine bailando și cine e acum, ia uite cine bea limonadă. N-am putut să filmăm chiar totul, dar a fost epocal, adică s-a suferit astăzi un pic. Râdem cu lacrimi aici. Hai. Deci să povestim de ce râdem cu lacrimi. Ai. Te concentrezi tu sau mă concentrez eu? Ideea e așa. Și atenție, n-am băut toată berea, nu o dăm pe alcool sau pe altele, da? Noi aseară cu prietenii, când ne-am întâlnit ați văzut, cu prietenii cu care ne-am distrat. Hai mă, că trebuie să mă abțin să zic. Iordan, prietenul nostru care mi-a dat trabucul, el s-a ținut de vreo 2 zile de mine să mă tun. Nu se poate abține și mă disturbă. Așa, și... Omul nu ne-am dat seama și eu trebuie să editez și să mărturisesc aici că am fost un păcătos. Adică m-am gândit că el are un interes, că mereu vrea să facă ceva, să-mi ia banul, prostiile mele, care clar au fost anulate. Flashback. Și mi-a dat țigara asta acum. Cu siguranță că mai târziu va apărea în stațiune. Și a zis că ăsta e cadoul meu pentru tine, mai târziu ne vedem aici. Dar faza e că tu ai și promis o băutură mai încolo. Da, i-am promis și un drink. Nimic nu este gratuit aici și că sunt curios să văd cum se va întoarce după treaba asta cu țigara, o nouă combinație. Și ideea e că noi, românul, ne-am dus și am găsit eu de-am negociat pe unul, long story și m-am tuns. Eu m-am tuns, adică eram destul de mulțumit de ce s-a întâmplat. Acum, faza e că eu când m-am întâlnit cu Iordan, după ce m-am tuns, deci nici la... Adică încă aveam fire de păr pe frunte. Aveam fire de păr pe frunte, el a venit direct așa la noi. Bine, mă, poate era entuziasmat că voia să iasă în oraș, cine știe, mă rog. A venit la mine și mi-a zis direct ce mergem acum bailando, dar mâine te duci să te tunzi. Mai simplu. Nu, a zis că mâine bine că ai timp. Da, a zis că mâine bine că ai timp, că mâine te duc să te tunzi. Atenție, eu tocmai ce m-a stut un sesem de 2 minute. Iar acum Iasmin... Și atunci mi-a dat seama că m-a tuns rău, iar acum Iasmin râde de mine că într-adevăr nu-i prea bine. Adică nu-i prea... Zici că e din aia chică de la Lego. Da, deci știți omuleții aia de la Lego, ăia de le pui chică, le pui așa ceva pe cap și stă bine? E, cam așa e la mine, tunsoarea. Mă rog, adică nu e chiar groaznic, dar nici amazing. Adică omul v-a zis, nu m-a remarcat că m-am tuns. Bine, mâine mă duc să mă tund în altă. Frizerul ți-a zis că el de 10 ani, că e cel mai bun. Da, el s-a cam lăudat așa singur frizerul, că el de 10 ani tunde. Adică eu i-am zis, bă, prietene, vezi că sus aici parcă mai e loc un pic de niște retușuri. Deci cam asta a fost criza noastră de râs. Sperăm că v-am distrat și pe voi. Cam atât s-a putut, cam atât s-a făcut, ce să fac. După vreo 45 de minute de așteptare, s-au întrezărit 2 ore s-au întrezărit niște cartofi. S-a stat și noaptea afară, e beznă. Iasmin e disperat, era foame de la ora 2 din mașină. Deci după vreo oră și ceva de așteptare ne-a venit mâncarea, suntem fericiți. Ce să mai... Oricum, mâncăm și ne retragem. Hai să începem aventura de aici din Cuba. Stăm vis-a-vis de o școală. De aici se aude și zarva și lucrurile practic încep să se întâmple. Ușa aia. Ușa aia, aici avem o ușă cu multe gratii, că e o familie mai înstărită și se pare că și-au pus toate măsurile de siguranță. Deci nu să cred, deci eu nu cred că am văzut un loc ăsta în viața mea, Da. nu-mi dau seama. Deci vezi, am ieșit pe stradă Mi se și... pare că suntem oarecum în... Nu cred că am microfonul pe... A, ba da. Ba da, la Mi se pare că suntem în Egipt sau nu știu, așa e o atmosferă, e foarte multă lume pe stradă. Da. E copleșitor, știi? Să și vedeți foarte mulți oameni pe stradă care efectiv umblă cu teancuri din astea de bani în mână. Că astea sunt niște informații mai confidențiale pe care vi le dăm în sensul în care oamenii fac asemenea activități, deci sunt destul de vizibile. Nu sunt confidențiale, se știe că dacă Se vii cam aici și știe, vrei dar să e- schimbi de la bancă, Da. o să iei 100. Exact. Dacă îți schimbi de la oameni, iei de cel puțin 3 ori mai mult. Exact. Deci cam asta este, cum să vă zic, modul în care lucrurile se întâmplă. Asta e un magazin foarte rar de găsit. Și arată și frumos, era Arăta și branduit, mișto. Mercadito. Nu, exact. Și cam așa se întâmplă lucrurile Cred pe... că aici trebuie să facem dreapta. Ia uite tu un pic pe GPS, deci așa Nu mă se mai întâmplă uit, lucrurile așa pe aici zic. prin Havana. V-am zis, am ieșit pe stradă și vedeți că
pur și simplu te bagă în priză, adică aici nu ești ca în Elveția, ești așa frumos, să audă un ciripit de păsărică și liniște totală. Și aici e Doamne, un zumzet permanent. Exact, este un zoom permanent, ceea ce ne place. Hai să vedem cum este mișcarea cu schimbatul de bani, pentru că v-am zis, noi schimbăm exact cât avem nevoie și asta e și recomandarea noastră dacă ajungeți pe aici. Nu schimbați mai mult, pentru că s-ar putea ca de la o zi la alta, odată cursul să se modifice destul de mult și doi la mână, dacă rămâneți cu banii de aici, nu mai aveți ce face cu ei. Dar gândește-te că noi prima dată, tot la omul ăsta la care mergem, am schimbat cu 325. Exact, și e o Acum diferență de 2 zile. Au mai crescut și ăștia ne-au oferit mai mult și eu am venit la el și am zis, uite, ăștia ne oferă 330, tu ai mai mașină. bine? Și ne-a zis, bine, 340. Nu. De la 2 zile diferență, adică vă dați seama cât de mare este inflația aici, cât de mult fluctuează cursul. Dar după aia, dacă rămâi cu el, ca să schimbi înapoi, îl iei la un curs de 3 ori mai prost, Clar. știi? Cum mi s-a întâmplat nouă, mai ții minte unde? Tot înainte. Tot înainte. Dacă îți În rătăci că India, tu mai ții minte când am schimbat banii la un curs da. super prost Da, și după da. aia am decis că plecăm și am Da. rămas cu banii și a trebuit să-i schimbăm din nou la un curs super prost? Și asta e problema, pentru că bani să ai să cumperi dolari sau euro este imposibil. Ia, să strigă aici vecinii, cred că fac un fel de telecomunicație. Ce face? Hola, hola, hola. Da. Oamenii sunt foarte bucuroși să ne vadă că filmăm și o să-i vedeți de multe ori, intră în cadru, sunt super friendly și azi mi-a repetat în nenumărate rânduri că e foarte sigur pe aici. De-aia și eu sunt foarte încrezător așa, în modul în care interacționez cu oamenii. Și da, hai să ne bucurăm, uitați-vă ce mașini sunt în plan secund. Deci Bine, vă eu- asigurăm că planul zilei nu este cât de cât cunoscut, dar Bătrânelul ăla ce se va uita la ieși, tine. da, ce va ieși în continuare poate fi absolut fabulos. Băieți, ăștia au păsărele. Eu cred că singura problemă, mamă ce păsărică, singura problemă ar fi, tu recunoști cumva, parcă aici pe dreapta Da, trebuie să fie. da, da. Stai să ne organizăm un pic. Dacă ne Zi. văd cu chestii, că poate o să atragem atenția să vină să ne vândă lucruri, Da, dar da, nu da. să ni le fure Da, sau să da, ne nu. atace. Noi suntem știi? relaxați. Mult cu Ok. noi pe străzi, dar nu ne interesează. Vibe-ul așa frumos încât asta e singura chestie care nu ne interesează. Mașina asta cred că avea și bunicul. Nu, da, bunicul din partea... Bunicul? Da, bunicul Așa? nu. Da, avea o mașină asta. Dar noi am Varbu. avut mașini din astea în România? Au fost, da, pe perioada comunismului și mai ales în perioada în care erau multe, bine, sunt și în astea mai noi, după cum se vede, dar sunt destul de rare. În perioada comunismului aveam mașini de genul ăsta pe străzile din România, sigur. Varbu, Lada, pentru cei care au prins anii aceia, pot să scrieți în Da, dar comentarii. Lada nu se compară, nu e așa frumoasă, nu? Lada nu. Da, e doar Da, uite, în plată. timp ce vorbim, da, avem acest Hyundai, dar ia uitați-o pe contrasens ce vine. Cât de Eu frumoase prefer din sunt. asta. Da, clar. Vreau să zic că aici este farmacia, unde se vede că e o coadă și e printre puținele farmacii pe care le-am găsit pe aici, pe Da, drumuri. tu nu știi ce ne-au zis oamenii, intră în farmacie și o să vezi, e o experiență în sine, nu au nimic. Hai să intrăm în Hai să farmacie. intrăm. Nu Să știu vedem. că putem filma. Păi nu știu, las că vedem așa. Stai așa, nu Legere. știu și mă Ia uitam. vezi. Dacă e ceva. Da, mă, frate, e posibil, vezi? Deci sunt niște rafturi, n-au nimic. Deci nu e nimic în ele, vezi? Da, sunt rafturi goale și câteva pastile. Sunt rafturi Și o poză goale. cu ce. E incredibil. Și aici e piața. Și se așteaptă, da. Și aștepți aici să intri și cam aia e. Deci te tești tu, nimic. Ăla. Da, da. Nimic. Ok, încolo? Încolo. Ok. Uitați-vă cum sună cu moneda. Al lado, a la mano Cum era derecha odată. está Uir. Prin plimbările noastre am găsit și acest loc, o cafenea foarte micuță, așa discretă, unde uitați-vă ce frumos e înăuntru. Este... Cam asta este adevărata Cuba. Uite ce tare și la televizor. Dar ia stai, zi-mi. astea sunt din ele de la mașini de cusut, ai văzut, nu? Da? Masa, ia uitați-vă masa la care stă Yasmin. Și toate mesele. Și toate mesele sunt mese de cusut. Masă de cusut, zinger, bă, frate. Deci că e masă de cusut Și zinger. ăla ce e? Mașină de cusut? Asta e o mașină cinematografică, adică e un aparat de proiector cinematografic și aici cu filme vintage. Ce vorbești, mă? Așa arată o cafenea. Vă spune mie și ce costuri sunt ca să vă dați seama cam cât de avantajos este. Sau căni cu diverse locații, vezi? Da. Din Ungaria, Totul din e Istanbul. vintage, așa.
Masa de marcat aici, uite, din asta, e casă de marcat, din asta veche. Efectiv, nu te poți sătura de cât de frumos e totul. Este o călătorie în timp. Ia uite și pe aici în spate când mergem. Gracias. Gracias. Extraordinar. Și ia uitați în spate cum se construiește totul. Poate sunt niște antichități, niște chestii de dat la aruncat la gunoi, știi? Și pentru alți oameni sunt un obiect din care poți face artă și să faci o cafenea specială, știi? Da, dar ar trebui să te duci să vezi cum e înăuntru, mai departe. A, mai e? Deci au început să vină primele preparate. Ia zi-ne tot, ce avem aici? Cred că asta e guava. Și fructe, suc de fructe, cafea. Minunat! Extraordinar. Și stai aici la geam și te uiți afară. $4 tot. $4. Tot ce o să vină. Tot ce o să vină. Deci mai urmează, atenție. E ceva de nu se poate. Esa sí es típica del año y el melón también. Fruta bomba también, la banana. Deci asta ți explică doamna că este guava și că aici se numește guayaba. Așa se pronunță. Toate lunile. Și că există în toate lunile și e un fel de fruct național. E același cu care făceau romul ăla din Liniares. Aha. Deci e foarte bun. Que aquí hacemos batido milkshake. Batido que es muy, muy dulce, una fruta espectacular. Se fue la luz. No problemă. Es blackout. S-a oprit curentul din ce doamna vorbea. Deci asta nu explica doamna, dacă aici în Cuba, evident nu se importă nimic, da? Și tot ce se întâmplă aici este producție locală. Cum ați văzut, am avut șansa de a da comanda la micul dejun, că tocmai ce s-a luat curentul, adică... Aquí, gracias. Am avut șansa să comandăm cât mai era curent să se gătească, poate. Ia uitați-vă. Avem un mic dejun romantic. Mai puțin de $4. Da? Tot ce vezi. Deci mai puțin de $4, adică dacă zici 3 deja... Și ceva. Mamă mia. 15 lei, 17 lei să zicem. Omletă, gem, ou, pâine, gem, deci omletă, pâine, gem, unt, suc, fructe și cafea. Și apă. Și apă. Apă distilată. Da, că apa, atenție, costă. La Chica Niurka, care este instructorul de dans, da, asta mi-a spus, mi-a scris pe WhatsApp, disfruta e no entiende, adică bucură-te și nu înțelege. De ce? Poate să fie adevărul dureros. Da, e un Dar adevăr noi dureros. nu vrem să fim egoiști, vrem să înțelegem chiar dacă asta ne poate afecta. Exact. Adică vrem să avem profunzime în această explorare, nu să trecem așa, pur și simplu. Mă uitam mai devreme, nu știu dacă se vede în cameră, că omleta este super albă. Adică super albă, adică nu e așa galben. Și zice că are mai multe albușuri decât galbenuși. Da, și mi-a spus Iasmin că aici, cum e, zi tu povestea că tu mi-ai dat informația. Ai gura plină. Găinile nu prea au ce mânca și atunci gălbenușul e foarte deshidratat și e foarte deschis la culoare. Deci sunt și găinile sărmanele destul de nemâncate. Atunci ouăle sunt mai puțin proteice. Nu, că proteina e în albuș. Pur și simplu culoarea. Nu știu dacă și gustul. Gustul cum e. Gustul e bun, e, da, da. Hai că a venit și nota, deci e 1320, adică vreo 1500. Noi o să, 1500 înseamnă vreo $5. Da. Și de aici explicăm tu de ce avem noi marile avantaje acum. Deci, la cursul oficial, $1 e 120 de cup. La cursul neoficial, $1 e 340, deci de 3 ori mai mult. Deci dacă noi n-am fi schimbat banii, am fi scos de la bancomat, de exemplu, sau am fi schimbat la bancă oficial, micul ăsta dejun ne-ar fi costat de 3 ori mai mult, adică $15. Dar pentru că noi am făcut mult mai mulți bani schimbând $1 la cursul neoficial, practic ne costă de fapt doar $5. Eu zic că are sens. Are sens în sensul în care noi exploatăm, să spunem așa, exploatăm avantajul, cu ghilimele de rigoare, a inflației și prin faptul că aducem monedă, respectiv dolar sau euro în țară. Și asta se întâmplă. Es el pan que nos nutre, el amor. Sí, claro. ¿Qué país
Romania. Romania. România. Mi hijo médico está retirado, pero está trabajando. Retirado pero trabaja. Sí. Estoy feliz. Si me Me voy, encanta. me voy feliz. Ay, muy bien. Tienes una vida feliz. A la paz del Señor. Dios te bendiga. Mucho salud. Igualmente. Buen día. Buen día. Mucho gusto. Mucho gusto. Hasta luego. Salud. Hasta luego. Gracias. Hai. Gracias. Buen dia. Gracias. Deci e direct piele de găină. Deci mi se face pile de găină, efectiv. Deci când am plecat, au început doamnele au băgat dintr-un clopoțel, că le-am lăsat și ciubuc. S-au bucurat, Le-am lăsat ne-au zis ciubuc. că ne mai așteaptă, ne mai... Nu Uite știu acolo, cât băiatul am ăla lăsat cântă la ciubuc. Am tobe. lăsat 4 lei ciubuc, dar Da. chiar a fost pe cinste ce am mâncat și cum am fost tratați, ne-am făcut și content, adică... Da, da. A fost incredibil. Acum ne continuăm aventura pe străzile de aici din Cuba. Și stai să zic ce se întâmpla acum. Ah. Venise un om, Da. pentru că era cineva de la restaurant de aici, Așa? cumpăra chestii antice, Ah. colecționa chestii antice Aha, și aha. nenea ăsta îi vindea lui de obicei. Aha. Și a venit cu un fel de tun mic din Aha, ăla, aha. de bronz, și l-a arătat la toată lumea și a zis că să-l vindă domnul care cumpără antichități, dar el nu era astăzi aici, Aha. pentru că ai văzut că are multe chestii antice în cafenea. Aha. Știi? Deci nu era, stai că eu sunt aici captivat de Ai ce grijă, mașină. ai grijă. Așa, și de... și vindea ăla de bronz, a zis că are mulți ani și că nu Aha. știu ce. Zis, a venit efectiv în magazin Da, cu un avea- din ăla, un din ăla de bronz. Și a zis că îl dă cu $5. Ma. Deci antichități Deci la dacă găsim aici magazine de antichități, să intrăm pentru că e posibil să găsim niște chestii niște mișto. piese super. Ok, ok, deci o să facem pasul. Uitați cât de frumoasă e mașina asta. Stai că, Iasmin, trebuie să fac o poză pe fundalul ăsta turcoaz, nu se poate. Oare aici ce se întâmplă? Ce se dă aici? Ce se vinde? Nu știu. Ia să vedem. Almețan Central. Nu știu. Păi ia să vedem, să întrebăm și noi. Poate se știe... Poate se știe ce se vinde. Stai că omul ăsta și-a parcat aici trașcaleta. Ce vrei să întrebi ce se întâmplă? Da, nu știu, să întrebăm ce se vinde aici. E prea Pare multă că lume. sunt mulți oameni din ăștia în tricouri galbene. Señor, ¿qué se vende aquí? El estímulo para los obreros. Estímulo para... A los obreros, los que trabajan en la tienda. Ah, ok, deci un stimulant pentru cei care lucrează, nu? Deci se încasează. Un stimulo para obrero, ok. Es un stimulo de dinero? No, de comida, de refresco. Ah, comida e refresco. Ah, ok, ok. Deci aici, practic, se face un fel de refresco, deci se dau niște chestii ca un fel de stimulant, nu? Asta e ideea. Vezi dacă ai ceva mărunt să vedem, dacă nu... Deci m-a luat omul la vorbă, m-a prins la înghesuială. 10 aici, dă 10. Nu înseamnă nimic 10. Hai, gracias, señor. Todo lo que tenés. Gracias. Gracias. Buen día, señor. Hai că am aflat-o care e treaba. Ai văzut, m-a prins la înghesuială, a cerut banul direct, deci acolo era o zonă în care se dădeau stimulentele pe bază de băutură și mâncare pentru cei care îl munceau. El nu muncea, El nu stătea și muncea, l-aștepta cât un el a peso. preferat varianta mai rapidă. Da, și noi acum ne îndreptăm practic spre centru, dar Nu până știm acolo se sigur. întâmplă multe lucruri. După cum prea bine vedem, uite-te ce frumoase sunt și clădirile astea încolo cu piațeta asta. Iară văd unul, stai așa să trag o poză, că nu se poate. Ah, aici am ajuns în parcul central. Wow! Traversăm? No, gracias. Gracias, amigo. Excelent cum arată totul, e incredibil. Băi, Iasmin, piele de găină direct. Eu n-am mai pomenit așa ceva în viața vieților mele. Stai că cred că... Păi stai. Da. Ia uite-l și pe domnul ăsta. Zici Încet, și tu. așa, Dar nici să te despacio. grăbești, n-ai unde să te grăbești. No, no, gracias. Mañana, señor. Mañana. No, ahora. Gracias. Gracias. Uite-l și. Alex, ai grijă. L-ai văzut
Pe ce aspect era? Wow, hai să facem poză acolo la Hotel Inglaterra. Vezi Da. cât de mișto arată colțul ăla? Incredibil. Și cu mașinile astea. Mamma mia. Sí, en 3 días. En 3 días. 3 días. Mi mamá y con ella queremos Sí, hacer sí. el tour. Wow, qué lástima entonces. Sí. Cojan mi número y yo lo paso a buscar al hotel. Pero ¿cuál es? No hotel, casa. Casa, no tenemos dinero. No tienen Pero dinero. ¿cuál es es tu coche? ¿Cuál es? A todos son tuyos. No, no. Este que está aquí. Ah, el rojo. El 53. El rojo de 53. Exacto. Muy bonito. Muy bonito. Asta roșie e cea care era lui. Și de fapt după aia te ducea și era aia galbenă de acolo. Cum s-a zice, asta e pofta ce am poftit. Uitați-vă ce se întâmplă aici. Uitați-vă cum arată aceste mașini. Voi face așa un tur de trecere în revistă. În general sunt mașini din 1950, 1960, cam asta este media. Și uitați-vă un pic ce e aici, ce poate fi aici. Pentru cei care sunt cunoscători, scrieți-mi în comentarii ce vedeți. Uitați-vă cât de multe decapotabile. Este ceva de neimaginat. Aia azi să-mi facă și mie o poză, că e păcat de ce e aici. Uitați-vă un pic. Și în spate se vede și piața centrală. Perfecțion. Deci aici ajungem la barul El Floridita, ai zis? Ia uite ce paznic e. Da. Deci acum Da, ajungem la El barul Floridita. El Floridita, care este unul dintre cele mai faimoase. Între Zi tu, cele hai. 7 cele mai faimoase baruri din lume. Pentru că aici venea foarte frecvent Ernest Hemingway. Revistă, Schire, care nu știu de unde e, au pus asta, că e World's 7 Greatest Bars. Da, aici este informația. Deci e o istorie curată aici, care se întâmplă în acest bar. Că aici nu vii doar să bei un Uite drink, cât costă ci... un daiquiri, $6. Da, prețurile sunt ultra... Comparativ cu de obicei $1.50 și în dolari prețul. Da, corect. Ok. Am venit, am văzut, hai să ne continuăm ziua. Altă dată când e mai atmosferă. Hai să mergem. Aquí música en viva. Ya 15 minutos. Ah, sí. ok. ¿Y por cuánto tiempo? Cuando 30 minutos, 35 Ah. minutos. El día entero, diferentes grupos de música. se va. Ok, ok. Ok, Venimos señor. más tarde. Lo que pasa que aquí es menos valor, ¿por qué? Porque es para la clase media baja cubana y los turistas que llevan Entiendo. mucho tiempo en Cuba. Ajá, ajá. Sí, pero ahora no tenemos hambre porque comemos ahora, pero vamos a caminar y... Gracias, estamos. señor. Ok, muchas Gracias, gracias. señor. Cerveza. No, Romania. Romania. Ah, Romania. Rumanía. Romania. No sé, Ceausescu. No, Ceausescu. Ah, No, ahora Ceausescu. no. Encantado. Encantado, Mucho señor. gusto, sí, Mucho muy gusto. buenos precios aquí. Muy bueno. Sí. Sí. Gracias. Aquí estamos. Ok, gracias. Gracias. Iasmin își dorește să intre într-o librărie. Bine, Yasmin își dorește să intre peste tot. Da. Deci ați văzut cât de Nu e o amabil. librărie cu suveniruri, cu artă, cu cărți, cu mai multe lucruri. Dar ai văzut cât de treabă sunt oamenii pe aici? Foarte, foarte mișto totul. Adică parcă nu știu, n-am cuvinte. Parcă piele de găină. Da, chiar da. Deci noi suntem acum pe o stradă principală, cum suntem pe la noi, pe la universitate, pe la Romană, nu? E ca un fel de stradă principală. Hola, buenas. Și deci această rută pietonală. Live music now. Ah, gracias, Gracias, señor. Aquí tenemos ropa vieja, tenemos langosta, pulpo, camarones, puerco Sí, y pero- la comida con guarniciones incluidas. Ajá, Más pero no, internet gratis. pero no hambre, quieres comer? no, No hambre, no. no. Más tarde. Para más tarde, música en vivo en la noche. Es Ok, acá, ok, es acá. ok. ¿Cómo se llama el lugar? La Donia. Ok. Ajá, ok. La Donia. Ajá. Aha, ok. Ok, gracias. Gracias, amigo. Deci aici, practic, odată la 3 minute, ce 3 minute? E mult. Dar odată la minut ești abordat, dar e ok, adică nu e nimic care să te deranjeze. Nu e ca și cum suntem în primul loc în care suntem abordați. Da, evident. Până și în centru vechi la noi știi foarte bine. Bună ziua, avem pui, avem clătite, avem pui. Nu vrem, prezintă- mulțumim și tot continuă. Se prezintă toată oferta, da. Deci e foarte ok. Dar fata e aia foarte de ce ok. seamănă cu Amy Winehouse, vezi? Cu cine? Fata aia Ah, seamănă chiar. cu Amy Winehouse, să vezi cum se uită la tine, să mă tele, că se face pielea de găină, că zici că am biat Amy Winehouse, e morți. Păi, La restaurante La Cabellera, da. restaurante para comer.
Ah, no, Ia să ahora vedem. no tengo Poate chiar hambre, o fi señor. varianta cubaneză. Langosta puede, sí, pero no. No, gracias. Más tarde, sí. Muchos lugares, muy difícil. Delante del camión está el restaurante, muy bueno. La langosta viene con el arroz, ¿Cómo la se ensalada, llama? la clavellina. No, yo estoy parado aquí. Ajá. La clavellina viene con el arroz, la ensalada, la vianda, todo, la langosta Todo. con todo por $10 o moneda nacional. Entiendo. Moneda Ok. nacional o $10. Ok, gracias, señor. Gracias, señor. Gracias. ¿Habla bien Más español? tarde, sí. Gracias. ¿De qué país? De Romania. România. María, pues habla bien español. Sí. Sí. Gracias a Dios que habla bien español. Si no, Sí, es parecido. Parecido. Es parecido, sí. Gracias. Ya recuerda, acá. Sí, sí. Del guía soda Aquí. Wipo, Ajá. acá. Sí, sí, sí. Ok, muchas Bueno, gracias. gracias, Buen bueno. día. Gracias. Buena la claro. Aoleu, eu stau cu toată lumea de vorbă, îți dai seama, până de seară o să fie 2000 de oameni cu care am vorbit. Și dar toți foarte- mă așteaptă la restaurantul mai târziu și mi-am zis la toți că mai târziu mă duc. Pe aici am găsit și o curdicică din asta unde poți să găsești o grămadă de Da, au artizanat. prețuri foarte ok, gen Da? majoritatea lucrurile sunt $1, Da? $2. Și Mă seamănă și refer la lanțuri și chestii, adică gen, foarte ok și sunt multe produse de artizanat pe care gen uite, o brățară din asta $2. E cât un mojito, bă, frate. Nu, pardon, de 200 cât o bere. Eu așa fac acum Mamă, și comparația. argintul cât de ieftin e. Deci acum fac comparația pe prețuri cu cât costă o bere sau un mojito, știi cum? Da, ăla... Deci și astea sunt din argint. Da. Uite, poate îți găsești ceva. Uite că sunt niște inimioare, niște chestii. Uite Ai, de dacă capul spui. Nu? Păi e sub 5 lei o pereche cercet de argint. Atenție, ne-am plecat să ne luăm un SIM card din ăsta Ah, pentru... da, am uitat. Și pe drum ne-am rătăcit în toate formele posibile și imposibile, cu vreo 70.000 de abordări și tot felul de discuții. Gracias, senior. De change, auzi, deci iau cu țigări, cu change, cu mașină, cu totul e pe clasic. Adică se știe ce se dorește. Eu nu prea m-am văzut, apropo, în filmarea asta, că sunt cu camera pe Bretaua Găzdău, de-aia o să vedeți mai mult pe Iasmin, tocmai pentru că nu vreau să fie atât de evident că filmăm, că mai complicate, cred că sunt discuțiile după Eu aia. cred că lumea se bucură că m-am fercheșit și eu astăzi. Da, da, Mi-am, da, da. mi-am pus ochelarii Da, buni. se pare că cu coada aici, cu chestii de stat. Hola, cu- buenos días. Para comprar SIM card. Ok, gracias. Ok, gracias, señor. Gracias. Deci te pui aici pe sala de așteptare. Aici amândoi. Hai. Suntem la sala de așteptare. Y con el code viene a la oficina para pagar. No, la paga en un momento. Ok. Y después recibe un código, con ese código la recoge en una oficina, el chip. Ah, no tienes ahora chip, no se puede comprar así. No, a ver, Ok, muchas gracias. Muchas señor. gracias. Deci care e N-am treaba? rezolvat nimic, asta e treaba. Păi nu, zi-mi aici acasă. Deci, nu se poate să-ți cumperi de aici. S-ar putea chiar să mă fi putut ajuta dacă aveam bani cash la mine în momentul ăsta. Dar, în mod normal, intri pe site. Ai făcut poză la site-ul ăla? Nu, o să fac imediat. Fă poză la site, intri pe site, comanzi, plătești, îți dă un cod și cu codul respectiv e aici și nenea îți dă SIM-ul. Și a zis că se face imediat, adică noi mergem când avem Wi-Fi, cumpărăm ăsta online, ne dă codul și dacă venim până la ora 4, dacă nu mâine, și el ne dă ăla. Ok. Și 8 giga, $35 aproximativ. adică Deci un foarte preț bun. mult. Ok, Un mersi. preț bun, nu e bun. Da, mă rog, ok. Fă poză Ok. la site ăsta. Pe principiu s-a rezolvat, nu se poate, ne continuăm expediția. Mai bem un mojito, mai ascultăm o muzică, mai comandăm un SIM. Iasmin e la TikTok. Cam asta e viața în Cuba. Vrei să-ți cumperi SIM card, du-te și fă rost de net. Vrei net, te duci în Parcul Central. Comanzi din Parcul Central, vii aici, pe drum s-ar putea să te mai rătăcești. Am scos camera de pe umăr ca să mă mai vedeți și pe mine la față. S-ar putea să te rătăcești pe drum, s-ar putea să te mai abordeze careva, s-ar putea să mai iei un mojito, s-ar putea să. Cam așa e viața aici. Ceva de la extaz la agonie. Asta e Cuba, oamenilor. Partea distractivă este că de vreo 20 de minute, un sfert de oră, chiar jumătate de oră, tot pe acolo, nu știu cât timp a trecut, căutăm o cafenea unde trebuie să ajungem și ghiciți ce, pentru că nu avem internet, suntem old fashion way. Hola,
Gracias, señor, gracias. Old fashion, adică întrebăm oamenii din gură în gură. Aici e banca. Cum se ajunge acolo, între timp iarăși ajungem la ceva aglomerație pe aici, la bancă, ceva se întâmplă și aici. Nu înțelegem exact de ce este coada asta la bancă și de ce se întâmplă toată treaba asta. Dar probabil că au ceva stimulente de la cine știe. Și deci noi suntem în căutarea locului, fără GPS, fără nimic. Și ne-am descurcat cumva. Cum era? Gracias, señor. Cum era pe vremuri, cu harta și cu întrebatul din gură în gură. Am obosit. Brusc tot ceea ce ți se părea simplu înainte a devenit complicat, da? Cum e viața fără internet? Dificil. Dificil, da? Te-ai obișnuit? Ai obișnuit cu telefonul? Da, era gen, e aici, uite, deci, nu știu ce ești. Deci vezi cum acum o să apreciezi altfel decât la internet. Vânăm totuși niște turiști să vedem dacă găsim alți turiști, că turiștii ar putea să aibă telefon cu internet. Localnicii sigur n-au, că e mult prea scump să ai telefon cu internet aici. Drumurile ne-au adus și prin fața Capitoliului în căutarea noastră și anume a cafeului Cafe Mambo, de la Cafe Mambo number 5. Aici niște turiști s-au urcat în mașinuță. Gracias. Iasmin capătă în continuare multă atenție. Se uită la băiat. Deci aici e o bucătărie muncicătorească unde oamenii așteaptă și uite, și au niște franzele, vezi, doamna ia pâine. Bani, da. Nu? Probabil la prețuri accesibile. Da, deci un fel de zonă de asta unde se poate mânca accesibil, nu? Bănuiesc dacă era pentru muncitori. Da, clar. După multiple căutări, am întrebat și din gură în gură, am întrebat și la GPS. Gracias. Buenavista salsa today in the evening. Ajá, en la noche. ¿Habla español? Sí, señor, sí. ¿Cómo está? Café con Muy leche, bien. mojito, salsa, música. Sí, señor. En Buenavista de salsa Ajá. se te incluye lo que es la comida, incluido la comida. Mojito, Cuba Libre, de comer, pollo, ropa vieja, frijoles con arroz, langosta, camarones, pescado. Todo. Perdón, a mí no me tienen que dar dinero, no me tienen que dar nada. No quiero soldi, no quiero nada. Okay. Yo lo que quiero, para que tú mires es Buenavista, porque si ustedes sacan un ticket, a mí me dan una comisión de comida. Ok. Después, Sí. Bun, eram aproape să intrăm. A venit omul, ne-a prezentat oferta. Eu am decis cu Iasmin că nu vrem vreodată să refuzăm oamenii într-un mod brutal. E o masă. E o masă, hai. Deci aici... Hola. Și noi aici căutam să ajungem. Podemos sentar aquí? Hai, poți să Hai, unde vrei tu? E ok? Meniu, ok. Gracias. Hai că am ajuns într-un final. La Mambo number 5. Ca orice turist care se respectă, am început cu, cum se numește asta? Daiquiri. Daiquiri. E băutura pe care o bea Hemingway. Da? Îl înțeleg acum, dar nu prea poți să bei foarte multe, că sunt destul de dulci. Asta nu e așa dulce, este puțin amară, de la guayaba. Ia să vedem. Bineînțeles, trebuie să vă spunem și costurile, pentru că o să vedeți și o să mai vină pe masă și mă distrăm mai și Nu cu Iasmin. credeți că suntem niște pițoși, da? Adică bem toată ziua Am câștigat la loto. Dacă ne vedeți că bem toată ziua daiquiri, mojito și mâncăm fructe de mare, cum ar fi lobster, adică homar, nu am câștigat la loto, efectiv. Sau poți să zici că am câștigat la loto, nu știu, am ajuns aici, nu știam la ce ne așteptăm când am venit aici, nu știam să fie așa, că o să poți să mănânci homar cu 30 de lei. Da. Deci revenim pe informație. Cât erau? $1? $1 un cocktail, da. $1 un cocktail. Ce e greu aici este să oprești la 1. Și $6 homar. O să vedeți și homar vine la $6. Mamă, Iasmin, ce ți-a venit acolo? Un micuț homar, o coadă de homar. Bă, frate, nu că e un micuț, nu vezi că dă pe afară, e și explodat. E făcut cu salsa, e mișto rău. Iar la mine sunt pe un clasic porc. Da, arată bine. Da, arată foarte bine. Și cu orezul meu preferat. Și cu orezul tău preferat. Deci astăzi mănânci mâncarea pe care ți-ai dorit-o ieri. Că ieri ți-ai dorit tare mult orez din asta și mâncarea așa. Aseară a fost mai eșec, ai așteptat foarte mult.
Dar e foarte mare porție, adică e grandios ce Și miroase super. Repetăm, 5 sau 6? Cât ai? 6. 30 de lei. 6 dolari, 30 de lei. Ce vedeți aici? Homar. Hai, poftă, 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 bună! Bun, 6 dolari, 6 dolari, dar merită banii? Super, super bun. E bun? Muy rico, cum s-ar zice aici? Da. Și e cel mai preparat homar pe care l-am mâncat, adică nu că e doar homarul, e efectiv, e scopit toată carnea între stechinul, e gătit, e făcut cu salsa, e super gustos. Și mă bucur. Avem și nota și se ocupa cu mine. Ați venit să vă spun cu maximă precizie. 13 dolari. 13 dolari tot ce ați zis pe masă. În România, eu cred că ar fi fost 30 de dolari cel puțin, probabil acum un an sau doi, doar homarul. Deci cât a fost? 4.000? 4.440. 4.440. Și iar în Mexic 13 dolari dădeam doar pe un daiquiri. Deci am avut 2 cocktailuri alcoolice, ciuleta de cerdo cu orez și homar gătit în salsa cu orez și cu salată la 300 dolari. Bun venit în Cuba. Mai plecăm de aici? Nu. Mă gândesc serios. Oh. Ne așteaptă niște promisiuni pe acasă, altfel pe aici rămânem. După masă savuroasă, ia uitați ce frumos se vede strada asta așa în capătul ei. O să dăm, zicem noi, în zona de faleză, asta căutăm. Nu cred că e faleză, nu e doar parte, adică da, poți să-i zici vrem faleză. să vedem zona de Marea Caraibelor care înconjoară insula. Să vedem dacă azi e la fel de neliniștită apa cum era Da, ieri. cum era și ieri. Dar încă o dată îmi place foarte mult cum arată zona asta. Vezi cum arată strada asta așa până în capăt. Se arată cu tot felul de cafenele pe aici, cu toate zonele în care te poți relaxa. Am intrat deci prin zona de cartier, să zicem așa, mai de interior, unde vedeți că revenim un pic la gunoaie și la toate celelalte, dar v-am spus, pe noi chiar nu ne interesează chestiile astea, ținând cont de frumusețea orașului și a oamenilor. Nu ne interesează. Iubita în spate, degeaba te uiți, că am senzația că doar din față vin, fiind, cred că este sens unic. Ok. Cum ți se pare pe aici? Îți place? Da, mi se pare cam soare și cred că iară m-am prăjit. Că mereu uit să ne dăm Știi ce mașină este aceasta albastră? Ai mai văzut-o până acum? Tico? Da, de unde Serios? știi? Da. De unde știi tu de Tico? Păi, și ai de Matiz, de Tico de unde știi? Păi a avut tati Tico. Ah, ok. Tico, dar sună super simpatic. Tico. Da, Tico, exact. Este un nume simpatic. Ar putea fi un nume bun de câine. Da. Tico, da. Tico, vină încoace. Știi? Sună bine. Tico. Sí, calor. Sí. Caliente, muy caliente. De Romania. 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 En Rumania es un poco frío. Sí. Sí. Sí, sí, el mejor país del mundo, por nosotros. Sí, nosotros. Porque es bonito. Para nosotros, perdón. Para nosotros está muy mal. Sí, sí, yo sé. Las cosas, está mucho trabajo, pero bueno. Yo sé. Tenemos que adaptarnos. Yo soy una vieja, tengo 83 años. ¿Cuánto? 83. No. 83? Yo nací en el año 40, ya 14 de octubre. Ah, yo Muy creo bueno. Mi mamá que vivió 100. yo creo que 63. Eu cred că 50. 100 años a tu mamá? Ah, bueno. Se murió ya. Sí, bien, Se bien. murió a los 100 años. Usted también vas a vivir. Ah. Mírala ahí. Ahí Ok. tenía 95 años. ¿no? Todo el familia. Ahí ¿Esta es tu mamá? Tenía mi mamá. Ahí tenía Ahí, 95. Sí. Y Ay, yo no, qué bonita. Se Muy murió. elegante. Ah. Sí, sí, hola. Perdón. Sí. Perdón, gracias. Sí, sí. Ah, ¿necesitas paracetamol o tienes? Ay, sí, yo tengo un dolor aquí, no tengo, aquí no hay medicamento para eso. ¿Tienes? No ¿O tengo. ¿Necesitas? Sí. Ya, dă-și mie din bolseta. Ya. Tengo algo, medicinas, conmigo. Pero si encontramos otra vez, tengo más. Ahora solo que por... Estamos aquí por una semana. Aquí, en este... Sí. Ah. Ah, ok. Noemí.
me mandan a tomar ibuprofeno, pero el ibuprofeno es muy fuerte y la presión. Un momento. Ibuprofen ahora no tengo conmigo. ¿Qué le pasa? Paracetamol sí, porque tengo dolor aquí en Para ¿Dónde dolor. son? Un momento. Ah, así. Ahora, aquí. Tengo 8 paracetamol conmigo. Muchas gracias. Sí, se mai dau ceva, niște bani. Cât se mai dau? 200? No, 100. Y este. Ay, muchas gracias. Y cuando nos encontraron voy a cambiar las medicinas Está bien. porque tengo un poco conmigo todos Está los bien. días. Si nos encontramos otra vez. Aquí mira, es en 408. Aha, 408. Yo me llamo Noemí. Noemi, Noemí. Noemi, ok. Alejandro y Mucho Jasmine. gusto. Mucho gusto. ¿Y tú? Jazmín. Jazmín. Ay, qué nombre Sí. lindo, un nombre de flor, así. Ujú. Floral. Sí, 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 floral. Justo para encontrarte. Sí. Me llamo Noemí, acuérdate que Noemi, 408. 408. Pero esta que ¿Qué calle? ¿qué cae? ¿Cómo se llama? Lamparilla. Lamparilla. Ok. Ok. Ah, pues se ve el Capitolio, ¿eh? Ah, sí, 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 sí. desde el Capitolio. Gracias. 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 Y muy hermosa y muy... Sí, y muy Sí. feliz. Bueno. Sí. Salud, mucha salud. Y vas a encontrar uno hasta luego, porque bien. estamos aquí una semana, no Está sé. bien, David, Ok. cuida su- Sí, Oh, sí, sí. Ok. Cuídalo. Sí, mucho gusto, Mucho bye. gusto. Hasta luego. Ce părere mai bine, uite așa, cum mergi pe stradă și... Ce să mai 80 zic? și nu știu câți de ani. Da, Tu 80. ai văzut cum arăta mama ei la 95 de ani? Aia era o poză cu mama ei când da. avea 95 de ani. Da, dar Mama super ei a fresh. murit la 100 de ani. Mamă. Dar a murit de ceva timp, nu știu de când. Și tu îți dai seama, deci gândește-te că oamenii ăștia Și era trăiesc aici. nostalgică, spunea mama mea, a fost o femeie foarte bună, foarte frumoasă. nu Da, știu. și chiar era, da. Și ai văzut, deci aici fără... Dar uite aici extremă, fii atentă ce BMW, aici ceva Da. de neimaginat ce... Zicea că ei plătește statul pe lună, gen Uite, BMW pensie. M5, fii atentă, MX6 sau ce balamuc era, așa zi. Deci ei plătește statul pe lună, gen pensie, 1500 de pesos. Vai de cap. Adică 3 dolari. 3 5 dolari. 5 dolari. Dar a zis că o pungă de lapte e 2000. Mamă, stai așa un pic aici să povestim ca să fie fresh treaba. Deci, o pungă de de lapte era e 2000 și pensia e 1500 pe lună. Ce povești impresionante. Mă bucur că ai dat paracetamol și ceva bănuți. Da. Chiar foarte frumos din partea ta. Să mai Asta luăm are medicamente. dureri. Da, păi o să iau, eu în fiecare zi iau la mine câteva, știi? Da. Că Da, avem și dacă am acadele prea să nu multe uiți. și mă întâlnesc cu o singură persoană, îmi vine să-i le dau pe toate, Da, știi? da. Așa bine că am avut doar 8. I Da. le-am dat și data viitoare mai dau altcuiva, poate, știi? Da, ai dreptate. Foarte frumos. Viento, viento, cuidado. Buen día. Buen día, señor. Mucho sante. Mucho, salud, salud. Salud, mucho salud. Gracias. Gracias. Da. Deci sunt foarte mulți oameni sărmani, nu, frate, și... Mamă, îmi vine să plâng, efectiv. Da, e grav, e grav. Adică, Săracul. da, oamenii sunt și Și a efectiv... pupat banii și erau 3 lei, nu iubire. Da. În alte țări, dacă dai 3 lei unui sărac, îți zice, bă, frate, dar n-ai $1 întreg? Da, exact. Sau, știi? Și s-a bucurat sărmanul om. În Londra zic, dă-mi o liră, dă-mi, Da, știi? da. S-a bucurat, ne-a pupat, ne-a binecuvântat, ne-a... Da, deci îți spun, și nu când pot, am adică... vrut să-i dau prima dată și am zis, nu am, că am zis, mă, e prea mult 200, adică nu prea am dat atâta, știi? La alți oameni. Da, dar sărmanul era și foarte bătrân și era și... Și când i-am zis că nu am, acum face, nu e problemă. Efectiv apreciase că vruseserăm să-i dăm. Da, vreau. Azi nu e problemă, că ne-a văzut că am căutat. Bă, iubire, cum s-ar zice, și haina de pe mine nu mi lasă aici. Asta e. Puteai să-i dai pantaloni întâi, să știi, lunele asta, cred că e de neau. Păi da. Păi ia Cred să că ne uităm, pe ce cale înghiozdantea- suntem aici? Păi pe aceeași pe care stă și doamna. Ah, da. Păi trebuie să ne regresar pe cale, fac un pocheță și mă întorc cu niște haine sau ceva. Da. Deși sărmanul era așa de alb și de... Na. Părea că Doamne. hainele nu erau neapărat cea mai mare problemă. Da, ai dreptate. Aici, în piața San Francisco, bate un pic cam tare vântul. Uitați-vă la Yasmin, nu se mai vede aproape deloc.
Este o piață super liberă așa, unde sunt și o grămadă Mult de mai porumbei. puțin turistică. Parcă da, și parcă... Și frumoasă, foarte îngrijită. Da, dar parcă ai un sentiment de alt oraș aici, nu ți se pare? Da, exact. Pe asta e și frumusețea Havanei, că Da. fiecare zonă... Tu ești aici cu mine? Fiecare zonă, chiar dacă pare asemănătoare, de fapt e super diferită și Da. poți să găsești diverse locuri. Aici puțin mai luxuriant, mai liniștit. Da, așa În e. zonele Da. din centru, mulți localnici, puțin mai dezastru. Acolo în Habana Vieja și combinație turiști localnici, nu știu, e foarte interesant. Într-adevăr, nu mă așteptam sincer la așa ceva. Aici ai senzații destul de europeană. Da, exact. Nu ți se pare? Exact, da. Și uite, cu muzeu, așa, cu liniște, atenție mare, au dispărut toate gunoaiele. Asta spun, e foarte Da. îngrijit aici și Da. culorile sunt parcă e mai nou totul făcut. Da, da, da. Incredibil. Și suntem la nici 3-4 minute față de zonele unde filmam mai devreme. Da. Foarte interesant ce se întâmplă. În orice caz, în Havana, dacă se intră un pic în forță pe zona asta de curățenie și de administrat așa pe Da, părțile... dacă s-ar reamenaja, reabilita clădirile, să se vopsească și așa, vai de cap. Dacă ei s-ar reda un pic așa de strălucire pe care a avut-o, se transformă Ar fi- instant într-un oraș magnific, știi? Oricum e. Oricum este. Dar mai sunt unele zone unde-s mai shady, așa, ți se pare că e un pic mai nasolichi. Dar per total, deci noi dacă ne inserăm așa pe străduțile astea la 2-3 minute de distanță de mers, apar zonele alea mai ciudățene. În schimb aici chiar arată mega occidentală. O școală, erau copiii un pic în pauză. Mamă, dar cum s-a schimbat atmosfera aici, e incredibil. Și parcul ăsta cum arată și totul. Deci parcă am... Parcă sunt în Franța, nu știu. Da, parcă am trecut în alt oraș, în altă țară, în altceva. Mamă, și uite ce tare, aici ai discuri din astea, compact discuri, cum se zice. Cu muzică cubaneză, probabil. Ce tare. Ce mișto. 120 de pesos, cred. Ce? Cred că de pesos costă. Deci acum ideea e că aici ce se dă? Se dă pui și pe aia mai jos ce zicea? Picando. Picadillo, nu știu ce înseamnă. Mitos. Și prețul e 20, probabil de pesos, nu? Sper. 20 de pesos sau Libra, jumătate de kilogram. jumătate de kilogram. Deci 20 de pesos și deci, când zice, ce, termen de expirare sau ce zice? Cred că data în care se dă, 30 azi. Nu, mâine. Mâine expir? Mâine? Deci nu, pe 30, mâine 30. Asta e fest de Icorsio. Da, ok, deci e un fel de raționalizare? Deci e un fel de raționalizare, cam așa... S-a dus, băi? Nu mai las că-mi dai acasă. Deci este era un magazin unde luai carne de pui, nu? Cu rația, cum se zice. Și aveai voie doar de persoană, doar jumătate de kilo. Jumătate de kil pe persoană, nu? Da. Dacă vrei tu să mănânci mai mult că aveai tu pofte, puneți, cum se zice, pofta în cui. Da. Deci îmi părea un fel de tipografie. Știi? Deci aici un fel de atelier al meșteșugarilor, strada meșteșugarilor pe aici, uite. Se fac produse, vezi, pe lemn. Deci, deși suntem în mijlocul orașului, se fabrică chestii, știi? Trebuie să facem stânga, nu? Da, aici facem stânga, exact. Suntem aici în fața Capitoliului, vorba aceea, tot vizităm, tot ne distrăm, dar avem o problemă. Suntem deshidratați. Și am rămas fără și apă. eu port sticla asta așa ca amintire a ceea ce a fost, știi? Că e Da. ceva rar. Da. Și din păcate nu găsim să cumpărăm Am apă. fost la magazin, puteai să cumperi bere, rom și alte chestii, dar apă nu. Și mi s-au făcut pozițiile așa, mi s-au strâns și mi-e sete rău, nu mai pot. Și nu e apă. Și mi se omul ăla, dacă uiți pe aici la dreapta și mergi nu știu cât, Da, găsești un am om care fost la vinde un- sticle mici. Da. Și eu gândeam, pe o sticlă mică o beau dintr-o înghițitură, îmi trebuie mare. Da, deci nu găsești pur și simplu să cumperi apă. La magazinele astea de colț, cum ar veni, nu găsești asemenea locații de unde să poți Aș să vrea te... și eu acum, un mega imagine, ceva, știi? Tot înainte acum, după Capitoliu, este zona de intrare în cartierul chinezesc, Unde stăm noi. unde stăm noi. Dar fii atentă că acest cartier chinezesc are și o poartă de intrare. Eu sper că în cartierul chinezesc au apă, chinezească, nu știu, nu mă interesează. Nu te interesează ce apă e, cum e.
Da, păi uite că aici e poarta de intrare în cartierul chinezesc. Pe noi ne miră cum găsim cartier chinezesc în orice zonă, inclusiv în Cuba. Chiar mi se pare foarte interesantă treaba asta. Evident, toată ziua am mers astăzi mai la picioruși. Cred că iarăși am depășit pragul de, cât, Iasmin? 10 km easy, nu? Mai mulți. Mai mult de atât, da? Da, și dăm înainte, dar suntem cam epuizați, sincer, mai ales că nu mai avem apă, e cam complicat. Deci cât e un carton cu ouă? Un Carton 3200. Deci carton cu ouă... Tu vezi cât costă 1 lei? Costă mai mult decât la noi în România, costă 1400, adică 3 dolari. Wow. Cum să-și permită oamenii ăștia săraci, Doamne? Hai de capul meu, hai să mergem, te rog. Deci tu n-ai cum, practic, pur și simplu să... Până și mie mi se pare scump să dau 5 lei. Deci cât zicea femeia că avea... Ia pensie 1500, cât 1 lei. 1500, 1 lei. Deci cu 1500, 1400 era 1 lei. Un carton de ouă era 3200. Un carton de 30 de ouă. Deci dacă ar fi mâncat un ou pe lună, nu, oricum nu ar fi ajuns pensia. Cum un ou pe lună? Un carton de ouă pe lună? Da, un carton de ouă pe lună. Nu ajungea. Un ou la 2 zile. Fără nimic altceva, adică pur și simplu. Da, nu plătești și fără chirie. ulei, că uleiul era încă pensie. Mamă, că de sete mie, dar oare nu găsim? Nu mai găsim și alt tip de apă mai mare sau ceva? Nu știu să zic. Ai grijă la Tico. Da. A fost o zi plină astăzi și încă nu s-a încheiat. Nu știm cât mai ducem pentru că am rămas și fără apă și ne-am cam epuizat. Ia să vedem aici au. Încă suntem în căutarea apei, deci ceva a devenit supraviețuire, efectiv. Hola. 190, 380. Gracias. ¿Tienes una basura, por favor? Aquí, basura por este. Ah, ya ves. Ah, gracias, muchas gracias. Iam, te rog, ajută-mă, mi-e sete, nu mai pot. Vreau să beau apă. Doamne, ce zi. Am ajuns aproape de casă și am găsit aici la un magazin. Mamă, cum am băut apa aia și cum am auzit pe suflet. Da, a fost chiar foarte bună. Pentru că era chiar necesar, dar noi acum stăm și ne gândim serios că, uite, chiar mă gândeam dacă vreau să mai mănânc ceva astă seară și am zis, bă, frate, dar până o să-mi fiu zdravă de foame, chiar mi-e și rușine să mănânc. Adică, nu știu, oamenii ăștia chiar au o viață foarte complicată aici și ar trebui să rezonăm cu ceea ce se întâmplă, nu să fim niște ignoranțe, de ce mai și pur și simplu. Da. M-a impresionat toate poveștile pe care le-am auzit de la doamna care Iasmin i-a dat și medicamente, bătrânul care i-am dat bani. Mă rog, și toate poveștile prin care am trecut și chiar v-am spus, nu vrem să facem din asta o dramă, dar vrem să arătăm realitatea. Adică dacă ajungeți pe aici, nu fiți ignoranți, conectați-vă cu oamenii și dacă puteți, ajutați-i. Cu medicamente, cu bani, cu orice puteți să-i ajutați-i, că au nevoie, sincer, adică mai ales cei care sunt în vârstă. Cei care sunt tineri mai găsesc soluții, dar cei care sunt în vârstă, mai complicat să se descurce. O să mergem să ne retragem un pic, să ne și odihnim. Da, e direcția corectă? Cred că da, hai că vedem. Hai de capul. Continuăm totul probabil într-un nou vlog de mâine, că astăzi suntem gata, epuizați. Hai! Dacă v-a plăcut ce ați văzut, lăsați like-ul, lăsați subscribe-ul, este gratuit, așa ne susțineți și pe noi în tot ceea ce facem aici. Vă mulțumim tare mult și sperăm că am adus noutăți de aici la fața locului. Numai bine, ceau, ceau! Pa!